Voi încerca astăzi să vă prezint toate detaliile puciului lui Prigojin, de aceea va fi un material mai lung decât de obicei, dar merită văzut pentru că sunt date foarte interesante. Când spuneam că Wagnerii au avut pierderi grele la Bakhmut, citându-l chiar pe Prigojin, acum câteva săptămâni, s-au găsit destui putinei să mă înjure. Da, Prigojin a rămas cu 25.000 de mercenari din cei peste 50.000 pe care îi avea. Când spuneam că războiul dintre Prigojin și oficialii Ministerului Apărării rusesc este la baionetă, au fost destui care m-au catalogat în fel și chip, spunând că sunt manevre fente rusești. Ce mai zic acum putinei? Că este o altă cacealma rusească? Probabil că ultimele declarații ale lui Prigojin sunt sub imperiul disperării, însă cert este că zilele sau orele lui Prigojin sunt numărate. Sau poate ale altcuiva. În orice caz, această situație priește Ucrainei și întregii lumi libere. Rușii au auzit cu urechile lor ieri motivele pentru care regimul lui Putin a atacat Ucraina și faptul că nu există nicio amenințare a Ucrainei sau a NATO la adresa Rusiei pentru a justifica războiul și crimele din Ucraina. În disperarea lui Prigojin a făcut niște dezvăluiri nepermise pentru un om de rangul lui în cadrul regimului Putin. Cu siguranță, atacurile armatei ruse împotriva Wagnerilor au fost declanșatorul acestor declarații pe care încă nu ne vine să credem că le auzeam aseară. Dar să nu ne lungim, să trecem la ziua 486 a războiului din Ucraina, pentru că sunt foarte multe lucruri de analizat. Soloviov amenință România cu lovitura nucleară tactică dacă va pregăti piloți ucraineni de F-16. Cum trebuie să interpretăm această declarație? Păi, în primul rând, este o propagandă menită să sperie pe cei care nu cunosc bine detaliile problemei. În al doilea rând, această declarație dă apă la moară putineilor și șoșocarelor care vor spune: iată, din cauza americanilor, rușii vor da cu nucleara în România. Tovarășe șoșoacă, poți umbla pe la Cuzmin că tot nu poți să ne păcălești cu din astea. Apărarea României este matematic acoperită cu arme de cea mai înaltă performanță. Pe lângă scutul antirachetă de la Deveselu avem baterii de rachete Patriot de ultima generație, baterii de rachete occidentale și de asemenea avem posibilitatea de a lovi Crimea cu rachete HIMARS ATACMS, lucru pe care rușii îl știu, deci nu o să se întâmple nimic din retorica nucleară a lui Soloviov. Rusia, după războiul intern care tocmai a început, mai pierde din putere, lucru care îi avantajează și mai mult pe ucraineni. Prigojin pare să fi lansat o rebeliune armată pe 23 iunie pentru a forța o schimbare a conducerii în cadrul Ministerului Rusesc al Apărării, care este puțin probabil să reușească. Prigojin a amplificat un videoclip de la un canal Telegram afiliat grupării Wagner pe 23 iunie, care arată consecințele unei lovituri cu rachete asupra unei tabere Wagner din spate și a acuzat Ministerul Rus al Apărării că a efectuat această lovitură. Institutul pentru Studiul Războiului scrie că nu poate verifica în mod independent veridicitatea videoclipului și este posibil să fi fost fabricat în scopuri informative. Prigojin a folosit videoclipul pentru a-și justifica apoi cea mai explicită escaladare retorică împotriva Ministerului Rusesc al Apărării de până acum și un apel la acțiune împotriva Ministerului. Prigojin a susținut că Consiliul Comandanților Wagner a luat decizia de a opri răul adus de conducerea militară, care neglijează și distruge viețile a zeci de mii de soldați ruși. Prigojin a îndemnat poporul rus să nu reziste, să rămână calm, să rămână în casele lor și a avertizat că Wagner va avea de-a face cu cei care au distrus soldații ruși înainte de a se întoarce în prima linie în Ucraina. Asta după ce va restabili dreptatea pentru toți. De asemenea, Prigojin l-a acuzat în mod deosebit pe ministrul rus al apărării Sergei Shoigu că plănuiește personal o operațiune de distrugere a Wagner și a susținut că 25.000 de angajați ai Wagner sunt pregătiți să acționeze. Ulterior, Prigojin a postat un mesaj audio în care își califică declarațiile anterioare și susține că nu există o lovitură de stat, ci doar un marș pentru dreptate. Primele rapoarte care urmează după declarațiile lui Prigojin sugerează că forțele de securitate internă ruse activează ca răspuns la declarațiile lui Prigojin și la posibilele mișcări ale Wagner, în primul rând la Moscova și Rostov, iar Kremlinul pare să se opună acțiunilor lui Prigojin.
Oficiosul de știri de la Kremlin, TASS, a raportat că măsurile de securitate au fost consolidate la Moscova și că poliția specială și unitățile speciale au răspuns rapid. Rosgvardia, Garda Națională Rusă, a fost alertată cu privire la situație. Surse ruse au postat imagini care arată că echipamentul militar se mișcă pe străzile Moscovei. TASS a mai raportat că personalul militar rus și forțele de ordine au înființat posturi militare și puncte de control în apropierea cartierului general al districtului militar de sud din Rostov-pe-Don, iar Serviciul pentru Rusia al BBC a raportat că angajații Serviciului Federal de Securitate a Rusiei, FSB, și unitățile de interne, adică miliția rusească, au înființat blocaje de-a lungul autostrăzii Moscova-Rostov. Un blogger militar rus a mai susținut că detașamentul de forțe speciale GROM al Ministerului Rus al Afacerilor Interne a fost activat suplimentar. FSB și Comitetul Rus Antiterorism au deschis 2 dosare penale împotriva lui Prigojin. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov a declarat în special că președintele rus Vladimir Putin a fost informat și este la curent cu situația. Activarea de urgență a forțelor interne de securitate și răspunsul direct al Kremlinului sugerează foarte probabil Kremlinul nu era conștient de acțiunile lui Prigojin și se opune în mod explicit acestora. Prigojin a stabilit condițiile informaționale pentru acest efort mai devreme în cursul zilei, acuzând Ministerul Apărării rusesc și oligarhii anonimi că l-au înșelat pe Putin și publicul rus pentru a lansa invazia rusă a Ucrainei din 2022. Prigojin a lansat un interviu în care a declarat că Ministerul Apărării rus a înșelat în mod intenționat publicul rus și Putin cu privire la ofensiva ucraineană iminentă, cu sprijinul NATO în 2022 și despre creșterea agresiunii ucrainene înainte de începerea invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia. Prigojin a afirmat că situația din estul Ucrainei la 24 februarie 2022 nu a fost diferită de cei 8 ani anteriori de ostilități. Prigojin a sugerat că președintele ucrainean Volodymyr Zelensky era pregătit să negocieze cu Kremlinul, dar conducerea rusă a refuzat să-și abandoneze pozițiile maximaliste. Prigojin a acuzat conducerea militară rusă că a lansat invazia pe scară largă pentru autopromovare și a susținut că Șoigu a pledat pentru invazie pentru a obține un rang mai înalt și premii de stat. Prigojin i-a acuzat pe oligarhii Rusiei că sprijină invazia Ucrainei din motive similare de beneficiu personal. Acesta a susținut că oligarhii Rusiei doreau ca Kremlinul să instaleze fostul politician ucrainean și aliat al Kremlinului Victor Medvedchuk ca nou președinte ucrainean după înlăturarea guvernului ucrainean legitim, astfel încât Medvedchuk să împartă bunurile teritoriilor ucrainene ocupate între oligarhi. Respingerea de către Prigojin a justificărilor războiului nu este o respingere a războiului în sine, deoarece el a susținut că lupta din Ucraina este un război sfânt cu care cei care jignesc poporul rus să fie de acord. Prigojin este ipocrit, de fapt. Atacul lui Prigojin asupra justificărilor Kremlinului, asupra războiului, este probabil menit să legitimeze potențiala îndepărtare a elitei ruse de securitate și de afaceri de la putere, fără a îndrepta apelul la încheierea războiului lui Putin. Prigojin intenționează probabil să conducă cu adevărat o rebeliune armată împotriva Ministerului Rus al Apărării, mai degrabă decât să se aștepte ca sprijinul Kremlinului să oblige la schimbarea conducerii ministerului sau doar să escaladeze retoric. Prin urmare, este cel mai probabil ca Prigojin să intenționeze pe deplin ca Wagner să se miște împotriva conducerii Ministerului Apărării și să-i înlăture cu forța de la conducere, mai probabil împotriva comandamentului Districtului Militar de Sud din Rostov-pe-Don, dar posibil și împotriva Moscovei. Institutul pentru Studiul Războiului nu poate confirma exact unde se află în prezent cea mai mare parte a forțelor Wagner, dar în prezent pare mai probabil că Prigojin intenționează ca Wagner să ocupe sediul ministerului de la Rostov, ceea ce s-a și întâmplat, veți vedea imediat. După retragerea Wagner din Bakhmut la sfârșitul lunii mai și începutul lunii iunie, un contingent mare de forțe Wagner a rămas probabil în zonele din spatele frontului din Ucraina, în special în regiunile Donetsk și Luhansk. Prigojin a susținut că forțele Wagner au trecut granița internațională a Rusiei în regiunea Rostov și a susținut că nu se confruntă cu rezistență.
Un atac armat Wagner împotriva conducerii militare ruse din Rostov-pe-Don ar avea un impact semnificativ asupra efortului de război al Rusiei în Ucraina. Rostov-pe-Don găzduiește atât cartierul general al Ministerului Apărării, a cărui armată combinată a 58-a este în prezent implicată decisiv în operațiuni defensive împotriva contraofensivelor ucrainene din sudul Ucrainei, cât și centrul de comandă al grupului de forțe comun rus din Ucraina în ansamblu. Rostov-pe-Don este, prin urmare, o membrană critică de comandă și control pentru armata rusă, iar orice amenințare la adresa prezenței Ministerului Apărării poate avea ramificații asupra unor aspecte critice ale efortului de război. Începutul aparent al unei rebeliuni armate a lui Prigojin este punctul culminant al campaniei sale de a-și păstra controlul asupra forțelor sale militare și, probabil, el vede rebeliunea ca pe un efort existențial de supraviețuire. Controlul în mare măsură independent al lui Prigojin asupra forțelor Wagner a fost piatra de temelie a campaniei sale de a deveni figura centrală a mișcării ultranaționaliste ruse. Ministerul a ordonat recent personalului Wagner să semneze contracte cu Ministerul Apărării în efortul de a subordona pe deplin gruparea Wagner Ministerului Apărării și probabil a făcut acest lucru pentru a profita de oportunitatea relevanței slăbite a grupării Wagner pentru operațiunile rusești în Ucraina. Șeful grupului de mercenari Wagner din Rusia susține că forțele sale au preluat controlul asupra tuturor localităților militare din Rostov-pe-Don. Evgeni Prigojin afirmă într-un nou mesaj video că toate localitățile militare din orașul rus Rostov-pe-Don se află sub controlul grupului de mercenari Wagner, relatează Reuters. De asemenea, șeful Wagner spune în înregistrarea video, care a fost postată pe Telegram, că el și oamenii săi se află în cartierul general militar al districtului de sud din Rostov-pe-Don, fără a fi tras nici măcar un glonț. Opozantul și omul de afaceri rus Mikhail Hodorkovski, aflat în exil, a cerut sâmbătă ca liderul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, aflat în rebeliune împotriva armatei ruse, să fie ajutat în lupta sa împotriva regimului Vladimir Putin, relatează AFP. Da, chiar și diavolul ar trebui ajutat dacă ar decide să meargă împotriva acestui regim. Dacă acest bandit, referitor la Prigojin, vrea să-l deranjeze pe celălalt, referitor la Putin, nu este momentul să faci figuri, este momentul să ajuți, a scris el pe Telegram, citat de AFP. Între timp, Putin s-a adresat națiunii și soldaților ruși, acuzându-l pe Prigojin de rebeliune și lovitură de stat. Va fi foarte interesant ce se va întâmpla în următoarele zile în Rusia. Stați aproape pentru că se va scrie istorie favorabilă pentru Ucraina și întreaga lume liberă. Forțele ucrainene au desfășurat operațiuni contraofensive pe cel puțin 2 sectoare ale frontului pe data de 23 iunie. Blogheri militari ruși au susținut că forțele ucrainene au continuat atacuri limitate în zona de frontieră de vest, Donetsk, estul regiunii Zaporozhye, și au făcut câștiguri marginale la sud-vest de Velika Novosilka, iar statul majorul ucrainean a mai raportat că forțele ucrainene au înregistrat câștiguri în vestul Zaporozhye, la sud de Orihiv, pe linia Novodanilivka-Robotine și la sud-est de Orihiv, pe linia Mala-Tokmachka, Novofedorivka. Blogheri militari au susținut că forțele ucrainene au spart apărarea rusă la nord de Robotine și au avansat către poziții pe o rază de 1,5 km nord de așezare. Forțele ruse au efectuat o altă serie de lovituri cu rachete și drone împotriva Ucrainei pe data de 23 iunie, vizând în primul rând un aerodrom ucrainean din regiunea Khmelnytski, iar statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au lansat 14 rachete de croazieră KH-101 din avioane aflate în Marea Caspică, vizând regiunea Khmelnytski și aerodromul Khmelnytski, și au raportat că forțele ucrainene au doborât toate rachetele. Imaginile din satelit publicate pe 22 iunie arată că forțele ruse au desfășurat aviație strategică pe un aerodrom de lângă Mozdok, Osetia de Nord, începând cu 24 mai, iar Radio Liberty a raportat că bombardierele strategice rusești care vizau oblastul Khmelnytski au decolat de pe acest aerodrom. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din data de 23 iunie din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.